Bună ziua! În acest prim episod vom vorbi despre neurotransmițători și impactul asupra creierului uman și a organismului uman. Numele meu este Liva și de 11 ani am un diagnostic care oscilează între scleroză multiplă, SM, și Lyme și alte coinfecții. Practic, acum mă tratez de amândouă și în România, toți neurologii și unii infecționiști zic că e scleroză multiplă, iar în Germania, în Berlin, zic că e Lyme și alte coinfecții. Deci, în concluzie, nu știu exact ce am. Multe din lucrurile pe care le urmăriți în acest episod și o să le de-a lungul vlogului sunt culese din diverse surse, unele dintre ele poate inaccesibile omului de rând, adică nu sunt pe internet, neapărat. Doar ce am o dizartie, care înseamnă problema de vorbire, am adăugat la acest video și o subtitrare, astfel încât, chiar dacă nu înțelegeți din vorbe, ceea ce vorbesc, să înțelegeți ce scrie. Atenție! Eu sunt inginer IT și nu sunt medic și nimic din conținutul ce urmează nu trebuie considerat un sfat medical profesional. Luați-le doar ca pe niște informații de cultură generală și mare atenție la dozaj. Acolo unde sunt informații despre droguri sau substanțe vrăjite interzise, este specificat explicit acest lucru și chiar încurajez că la vârste fragilă, până în 20 de ani, doar ce creierul e încă în formare, să nu se consume deloc băutură sau droguri. Pentru că ele vor afecta creierul uman toată viața. Implicite creierului, în sănătatea creierului înseamnă și sănătatea celorlalte organe din organism. La influența neurotransmițătorilor asupra creierului uman. În general, noi suntem guvernați în fiecare zi de ceea ce ne dictează neurotransmițătorii și sau hormonii. După acest prim episod, va trebui să rămâneți cu următoarele cunoștințe. Să fiți conștienți că acționează concordanță cu neurochimia voastră, sunteți în control și nu prea sunteți, apropo, creierul vă funcționează o altă chestie din perspectiva neurotransmițătorilor și v-ați învăța cum să puteți modifica neurochimia. Nu o să ajungeți fără limite, dar sigur niște ființe umane mai evoluate, cu ce au acces la informații privilegiate. O altă chestie care trebuie să rețineți, că faptul că negați sau susțineți sau ignorați că depresia este o boală, denotă prostie și sau ignoranță. O altă chestie pe care trebuie să o învățați este să fiți capabili să formulați întrebări pertinente și să fiți interesați de neurochimia creierului dumneavoastră. Urmăriți, vă rog frumos, de 2 ori acest prim episod, că poate este prea multă informație și pentru un creier normal. Desigur, share și subscribe ca la orice vlog. Neurochimia începe cu aminoacizi,
În principal sunt 9 aminoacizi de bază pentru creierul și corpul uman. Acești 9 aminoacizi sunt histidina, izoleucina, leucina, lizina, metionina, fenilalanina, teonina, triptofanul și valina. Fiecare din acești 9 aminoacizi de bază trebuie să fie inoculată în regimul nostru alimentar sau folosind suplimente. Unele dintre suplimentele specificate în acest vlog nu se pot lua din România. Aproape toți neofiții sunt concentrați pe vitamine. Sigur că unele dintre ele, cum ar fi vitamina D3, un impact uriaș asupra corpului uman și chiar sunt obligatorii. De fapt, vitamina D3, amintită, este de fapt un hormon, lucruri ce îl spun în cartea mea de acum 5 ani. Cartea mea se numește Călătoria 1.0 și o găsiți pe Amazon. Apropo, există pentru boli autoimune un protocol făcut de un doctor, profesor Coimbra, Cicero Coimbra, în Brazilia, dar acum 5 ani nici măcar nu știam de el. În continuare acestui episod vom vorbi despre serotonină, plante miraculoase pentru sănătatea mentală. Partea a doua se referă la serotonină și cum putem să o obținem pe aceasta. La baza formării serotoninei în corpul uman stă triptofanul, care este un aminoacid de bază. Calea chimică simplificată este triptofan 5-HTP, din 5-HTP se transformă în serotonină. 5-HTP găsiți ca extract în orice farmacie din România, ca extract din semințele unei plante africane numită Grifonia simplicifolia și care dă, e un extract din aceste semințe. Triptofanul este baza formării pentru a aborda multe afecțiuni, precum depresia, ce este o boală pandemică acum, după COVID, anxietatea și ADHD-ul. Fericirea într-o pastilă e furnizată de către binecunoscute SSRI, medicamente SSRI, ceea ce înseamnă inhibitori selectivi ai receptorii serotoninei. Aceste medicamente sunt Prozac, Zoloft. Medicamentele dau dependență și mai mult de atât, în combinație cu alte substanțe care vă ridică serotonina, pot duce în situații foarte periculoase. Așa că crește nivelul de triptofan și poate nu aveți nevoie de nicio pastilă din acesta de fericire la minut. Sursele de triptofan sunt carne de curcan, ceaiul de guayusa, brânza utrată, cacao, ceaiul de coș și ceaiul de coș de banană. Bun, acum vom vorbi despre plante miraculoase și care oferă o stare de bine. Aceste plante miraculoase sunt cunoscute de sute de ani. Bun, rețineți foarte mult aceste 3 substanțe, plante,
vă pot salva viața dacă sunteți în depresie sau aveți tendințe suicidale. Sau după orice trip ce duce la secararea rezervorului de serotonină din creier. Primul lucru, în caz de depresie, să cereți ajutor de specialitate sau să cereți ajutorul altor ființe umane care vă pot oferi ceea ce se numește iubire necondiționată. Nu este ușor de găsit această calitate umană. Substanțele miraculoase, plantele miraculoase și trebuie ținute minte. Cana din Africa de Sud activează receptorii de serotonină și dopamină din creier și dă o stă de vină. O alta este Grifonia simplicifolia din Africa și din extractul din semințele acestei plante se obține un precursor al serotoninei. Această 5-HTP se dă fără rețetă. O altă plantă, de fapt e un ceai, este Guayusa, din Ecuador. E o plantă necunoscută la noi și conține aminoacide triptofan și altele. E un precursor al serotoninei care are și efecte asupra neurotransmitorilor legați de o dopamină și endorfinici. La unii dă vivid dreams. A și C, adică cana și guayusa, nu se găsesc în România și se găsesc în alteva. Cai de cercetați și nu așteptați să vină providența, că ea foarte rar vine. Partea 4. O altă minune neurochimică este substanța fentilamină sau PEA, care este o moleculă a draustei. PEA se transformă în tirozină, care se transformă în L-dopa și de la L-dopa se transformă în dopamină și în cele din urmă se transformă în norepinefrină și noradrenalină. PEA se găsește în ciocolată și astfel dacă mâncați în fiecare zi tot ciocolată sau mai multe negre cu puțin zahăr, veți vedea diferența în cum vă simțiți. În stare din ce vă dă ciocolata și de oarece. Asta pentru că PEA crește rapid energia mentală și inhibă descompunerea serotoninei și dopaminei, crescând astfel liberarea și secreția de antidepresive, cum ar fi dopamina și serotonina. PEA este secretată natural și de corpul uman atunci când sunteți îndrăgostiți. Dar, ca idee, este mai sigură ciocolata, pentru că e îndrăgostit de câte ori. Puteți să vă îndrăgostiți de-a lungul vieții. Sau puteți să vă îndrăgostiți de multe ori. Tot ce ați urmărit până acum în acest vlog, în acest episod, nu sunt plățumirile mele, ci au în spate 10 de articole științifice pe care le găsiți pe net. Dacă aveți întrebări, folosiți comments și desigur că la orice vlog dați un share și subscribe. Acum urmează reclama la cartea mea, Călătoria 1.0. Această carte, de fapt, a fost începută și scrisă acum 5 ani
în 2017 doar în limba română, cu intenția de nu a fi publicată niciodată. Ea a fost publicată în engleză în iunie 2021, acum un an, și în română în octombrie 2022. Cartea are carticare 90 de pagini, se citește maxim o zi. Încă o dată, atenție, nu sunt medic și nimic din conținutul blogului nu trebuie considerat un sfat medical profesional. Luați-le ca pe niște informații generale. Mare atenție la dosaj și tot ce a fost prezentat sunt substanțe oficiale și în toate țările și acolo unde apar droguri sau substanțe interzise, va fi specificat explicit acest lucru. Întreg conținutul vlogului îl dedic persoanele care apreciază munca mea și fiul meu Noah, de care sunt foarte mândru și sper și el să fie mândru de mine când va crește mai mare. În încheiere, nu uitați, și asta e foarte important, să faceți o faptă bună. Pe curând, episodul 2, vom vorbi despre ciuperci medicinale.